Ce sunteți voi? Noi suntem verișorii tăi, Rareș Și Andra. dar pe sora ta nu o cunoști. Ba da. Și pentru ce ați venit aici? Să știi că tu ne dai un ulei foarte bun de la sursă, dar nouă ne place și laptele de la sursă. Păi haide să vă dau eu lapte de la sursă. Haideți. Aici este sursa de lapte. Uite. Nea Ștefan, dar cât durează să o mulgeți? Da, Cât lapte dă? cum îi dau să vrei? E destul de greu de muls. Că merg eu bine, nu pot mânca.